Suntem în plină epidemie de coronavirus și mie mi-arde de plimbat. Am ajuns la Istanbul, unde vreau să văd cum se descurcă autoritățile de aici pentru a preîntâmpina și totodată pentru a preveni infectarea populației cu debutul virus. Nu știu cum se face că în acest moment în România sunt 160 de cazuri confirmate cu COVID-19, iar în întreaga Turcie doar 18. Așa începea pe 16 martie mica mea escapadă în Istanbul și prima de altfel pe teritoriul Turciei, o țară pe care am găsit-o mult mai primitoare decât mă așteptam. Aeroportul din Istanbul, noul aeroport, lumea destul de relaxată, completează doar un formular și asta-i tot. Nici măcar scanerele termice deja conectate nu erau folosite. Biletul pentru Istanbul mi l-am achiziționat înainte de a lua amploare această epidemie de coronavirus în Europa și nu știam ce să fac, să merg sau să îl amân sau de ce nu să anulez deplasarea. Până la urmă am luat decizia să nu anulez deplasarea și să merg totuși, luând în calcul faptul că numărul persoanelor infectate în Turcia este net inferior celor din România. Așa că aici riscurile sunt mult mai mici, cu observație că în aeroporturi riscurile sunt destul de mari. O măsură pe care au luat-o autoritățile de la Ankara este anularea zborurilor din și înspre țările cu un număr mare de persoane infectate cu COVID-19. Acesta este și motivul pentru care aeroportul din Istanbul este aproape gol. Mă urc într-un taxi și mă îndrept spre centrul orașului, aeroportul fiind la 47 de kilometri distanță de oraș. Dacă inițial oficialitățile de la Ankara se lăudau că au luat măsuri stricte pentru prevenirea epidemiei de coronavirus, în numai puțin de 2 săptămâni de la confirmarea primului caz de infectare pe teritoriul turc, numărul persoanelor depistate pozitiv a ajuns la 2000, dintre care 40 de persoane au decedat. Hotelul în care ne-am cazat a fost aproape gol, străzile pustii, iar municipalitatea a început să dezafecteze și să ridice băncile de pe străzi, ca lumea să nu mai stea jos pe ele. Îmi propusesem să vizitez câteva puncte de interes turistic. Toate erau închise, iar toate evenimentele, ca peste tot, anulate. Un loc des vizitat, atât de către localnici cât și de către turiști, este aproape gol. Vorbim aici despre Veneția Mega Outlet. Multe dintre magazine s-au închis, iar locul pare pustit. Locuitorii au fost îndemnați să stea în casă, iar barurile, cafenelele, restaurantele, dar și magazinele au fost închise, excepție cele alimentare. În lipsă de stocuri, vânzarea măștilor a fost restricționată în Turcia. Pentru a putea cumpăra una, trebuie să prezinți o recomandare medicală. Totodată, autoritățile au început să efectueze raiduri la depozitele de măști pentru a obliga patronii să semneze contracte de vânzare a acestora către Ministerul Sănătății. În Turcia este nebunie în momentul de față pentru că foarte multe zboruri s-au anulat. Momentan sunt în camera de hotel și tot încerc să dau telefoane. Foarte multe țări și-au închis granițele și oamenii rămân blocați în aeroporturi. Când am plecat din Cluj către Istanbul, mi-am asumat toate riscurile, am știut că există șansa ca
granițele să se închidă, șansa ca zborurile să se anuleze, dar am sperat că găsesc soluții. M-am gândit că dacă nu o să mai am zbor, poate o să pot merge cu un autocar, un autobuz, ceva până în Bulgaria și din Bulgaria în România, dar trebuie să mă informez dacă cumva nu sunt granițele închise între Bulgaria și România. Abia azi noapte am descoperit că zborul meu a dispărut. Efectiv nu-l mai vedeam pe site. Dimineața m-am trezit și cu un SMS de la Turkish Airlines anunțându-mă că zborul meu de pe 23 se anulează și se amână pe 26. Asta înseamnă că ar mai fi trebuit să rămân încă 3 zile în tot stresul ăsta din Istanbul, în condițiile în care și aici, în ultima zi, s-a triplat, dacă nu chiar s-a mărit de 4 ori numărul persoanelor infectate cu COVID-19. Am tot încercat să sun, știți și voi cum este să încerc să sun la numerele de telefon ale companiilor de transport, mai ales în aceste zile. Nu am găsit încă soluții și să văd ce pot să fac. Am văzut că astăzi ar fi totuși un zbor către Cluj, dar nu știu cum să-l iau. Nu se poate lua de pe site, iar eu aș vrea să mut zborul de pe data de 23 pe astăzi. Să sperăm că o să reușesc. Aceasta este principala stradă de promenadă și de shopping a Istanbulului. Dacă înainte vezi aceste poze, era aproape imposibil să înaintezi în mulțime, acum te poți plimba liniștit. Și între timp am primit și o veste bună care m-a liniștit. Colegii mei din Cluj au reușit într-un sfârșit să ia legătura cu cineva de la serviciul de asistență tehnică de la Turkish Airlines, așa că acum am zbor. În aproximativ 3 ore va trebui să fac check-in-ul la aeroport, așa că deja mă grăbesc către hotel să împachetez totul. Călătoria mea de o săptămână la Istanbul s-a transformat peste noapte într-una de 3 zile. Mi-am luat la revedere de la Istanbul și m-am grăbit spre aeroport, unde zeci de protestatari din diferite țări strigau că vor să meargă acasă. Zborurile li s-au anulat și s-au trezit astfel blocați în aeroport. Am trecut de forțele de ordine și de protestatari, iar acum sunt la poarta de îmbarcare. Chiar în acest moment se face îmbarcarea zborului către Cluj. Așadar, să ne auzim cu bine, să fiți sănătoși și să sperăm că o să se mai poată. O să se mai poată să te iau cu mine.